dimineața, mici și mari ascultători! Eu sunt gazda voastră, Maria, și în episodul de astăzi din micul podcast aș vrea să vă spun la ce mă gândeam eu zilele astea. Stând destul de mult în casă în ultima perioadă, mi-am dat seama că lucrul care îmi lipsește cel mai mult este căldura soarelui. Mă refer la acel soare călduț de primăvară care te învăluie când te plimbi prin parc. Mie îmi place tare mult primăvara. Nu e nici prea cald, nici prea frig. E numai bine. Dacă aș avea o grădină mare, m-aș întinde pe iarbă în mijlocul ei, aș închide ochii și m-aș concentra pe căldura plăcută a soarelui. Doar că nu întotdeauna căldura soarelui este la fel de plăcută precum primăvara. În luna august, spre exemplu, în toiul verii, căldura devine insuportabilă. Ne este extrem de cald chiar și la mare, când purtăm costume de baie și ne bălăcim în apă. Uneori, nisipul devine atât de fierbinte, încât nu putem nici măcar să ne plimbăm liniștiți, fără să ne frigem tălpile. Sunt locuri de pe pământ unde termometrele arată vara peste 40 de grade Celsius. Deci, dacă la noi, care ne aflăm pe pământ, ajunge o căldură atât de mare, voi vă dați seama ce căldură imensă o fi pe soare? Cred că ne-am topit de tot acolo. Ei bine, nimeni n-a ajuns pe soare pentru a-i lua temperatura cu vreun termometru gigantic, însă vă asigur că acolo este mult mai cald decât la noi pe pământ. Probabil este suficient de cald pentru a face un grătar, sau poate este prea cald chiar și pentru un grătar? Haideți să aflăm de ce este soarele așa de fierbinte. Pe locuri, fiți gata, smart! Întrebarea asta i-a nedumerit mii de ani pe oameni. Mai de mult, aceștia credeau că soarele nu este altceva decât o bucată aprinsă de cărbune. Vedeți, știam eu că are ceva legătură cu grătarul. În ziua de astăzi se știe că soarele este format în cea mai mare parte din particule de hidrogen. Aceste particule, adică niște părți foarte mici de materie, nu ard asemenea cărbunelui pe care îl folosim noi la un grătar la iarbă verde. Dimpotrivă, hidrogenul din centrul soarelui, acest element chimic fascinant, este atât de comprimat încât particulele lui se lipesc între ele transformându-se într-un gaz numit heliu. Pe Terra, acesta e uneori folosit pentru a umfla baloane. Heliul este un gaz foarte ușor, mai ușor decât aerul, motiv pentru care baloanele de la aniversări se ridică în sus și plutesc. Gata cu petrecerile, să ne întoarcem la soare. Haideți să vorbim despre cercetările lui Albert Einstein. Acestea i-au ajutat pe oamenii de știință să înțeleagă faptul că, atunci când particulele de hidrogen se lipesc unele de altele, eliberează o cantitate imensă de energie. Aceasta face ca soarele să strălucească și să rămână permanent fierbinte. Dacă vă este greu să vă imaginați aceste particule de hidrogen, haideți să le asemănăm cu niște biluțe de plastilină. Dacă am îndesa foarte multe biluțe într-un borcan, și când spun multe, mă refer la mai multe decât ar încăpea în mod normal, se întâmplă ceva fascinant. Pentru că sunt atât de înghesuite, biluțele încep să se apropie atât de mult încât devin una și aceeași. Își pierd forma, nu mai arată ca o grămăjoară și devin un gaz, precum aerul. Astfel, ele pot încăpea în borcan în număr cât mai mare. Acum, înlocuiți biluțele din mintea voastră cu particulele noastre de hidrogen. Temperatura din centrul soarelui este de 15 milioane de grade Celsius. Însă, temperatura de la suprafață este mult mai mică, de 5700 de grade Celsius. Gândiți-vă că apa pe care o folosim la un ceai fierbe la o temperatură de 100 de grade Celsius. Așa că imaginați-vă cât de fierbinte este centrul soarelui. În prezent, noi putem studia soarele în detaliu cu ajutorul telescoapelor din spațiu. Astfel, putem observa că atmosfera lui, un înveliș de gaze, este și ea uimitor de fierbinte. Ajunge la o temperatură de 1.000.000 de grade Celsius, deci mult mai mare decât temperatura de la suprafața soarelui. Acest lucru este incredibil, deoarece căldura provenită de la suprafața lui nu poate produce singură o atmosferă atât de fierbinte. Atunci, cum se explică temperatura asta exagerată? Ei bine, gazele fierbinți din atmosferă emană lumină sub formă de raze X și ultraviolete. Telescoapele din spațiu au făcut poze în care se văd aceste raze X și lumina ultravioletă. Astfel, am reușit să înțelegem că temperatura extrem de fierbinte este produsă de câmpurile magnetice care acționează asupra acestor gaze. Ele se află în continuă mișcare, provocând explozii și încălzind gazele din atmosfera Soarelui până la 1.000.000 de grade Celsius.
Soarele consumă zilnic aproximativ 345 de miliarde de tone de hidrogen pentru a putea arde în continuare. Această cantitate este enormă, însă nu trebuie să ne facem griji că Soarele își va consuma tot hidrogenul prea curând. S-a calculat că rezervele sale i-ar mai ajunge pentru încă 5 miliarde de ani. Fiu, chiar mă speriasem puțin. Personalitatea de astăzi este Icar, un personaj mitologic grec. Acesta este fiul lui Dedal, un arhitect și sculptor foarte cunoscut în legendele grecești. Se spune că acesta a participat la construirea celebrului labirint din Knossos. Acesta fusese creat pentru a-l închide pe Minotaur, o creatură fabuloasă jumătate om, jumătate taur. Minotaurul se hrănea cu flăcăi și fecioare, lucru care îl obliga pe regele Cretei, Minos, să sacrifice o mulțime de tineri. Dedal se săturase de acest lucru absolut oribil, așa că se decide să scape de Minotaur. Însă regele află de acest plan și îl închide pe Dedal și pe Icar, fiul său, în labirint și blochează ieșirea. Însă, ingeniosul Dedal a găsit o soluție. A făcut 2 perechi de aripi din pene și ceară pentru el și fiul său Icar. Planul lor era să se urce undeva sus, de unde să-și ia zborul pentru a scăpa din labirintul fără ieșire. Însă, singurul lucru pe care l-a cerut Dedal lui Icar a fost să nu se apropie prea mult de soare, pentru că acesta, cu căldura sa, i-ar fi topit aripile de ceară. Planul lor ar fi mers de minune dacă Icar și-ar fi ascultat tatăl, însă, fascinat de frumusețea zborului și a înălțimilor, acesta s-a apropiat prea mult de soarele fierbinte. Helios, zeul soarelui, s-a mâniat din cauza că oamenii descoperiseră secretul zborului. Astfel, acesta i-a topit cu căldura sa aripile de ceară ale lui Icar. Acesta s-a prăbușit în apele Mării Egee. Dar oare ce putem învăța noi din această întâmplare nefericită a lui Icar? Ei bine, eu zic să ne concentrăm atenția asupra problemei din legenda noastră, și anume neascultarea lui Icar. Dedal își atenționase fiul să nu se apropie prea mult de soare, însă acesta s-a lăsat distras. Așadar, ar trebui ca noi să ne ascultăm părinții și să fim foarte atenți la cele din jur. De exemplu, atunci când trecem strada, primul lucru la care trebuie să ne gândim este dacă semaforul arată culoarea verde sau roșie. Nu contează că am văzut un cățeluș drăguț pe cealaltă parte a străzii. Putem să mergem să-l mângâiem și să-l vedem mai de aproape abia după ce ne asigurăm că avem voie să traversăm. Iată că ne apropiem de sfârșitul podcastului, ceea ce înseamnă că urmează recomandarea săptămânii. Dacă tot am vorbit în episodul de astăzi despre temperatura foarte ridicată a soarelui, recomandarea mea este să ne dăm cu cremă de soare de fiecare dată când ieșim afară. Poate că soarele nu pare atât de periculos pe cât este el de fapt, mai ales dacă afară nu este extrem de cald. Însă, soarele emană acele raze ultraviolete despre care vă vorbeam mai devreme. Noi nu le putem vedea cu ochiul liber, însă asta nu înseamnă că ele nu ne pot face rău. Când corpurile noastre sunt expuse la soare, ele produc vitamina D, esențială pentru sănătatea noastră. Problema apare atunci când ne expunem prea mult la soare, iar pielea noastră suferă arsuri și îmbătrânește prematur. De aceea, medicii ne recomandă să aplicăm cremă cu protecție UV de fiecare dată când ieșim afară, fie vară, fie iarnă. Astfel, ne putem asigura că vom avea o piele tânără și sănătoasă. Atât pentru astăzi. Am pus lumea la microscop și am aflat de ce este soarele așa de fierbinte. Vă doresc un weekend cât mai vesel și ne revedem săptămâna viitoare!